Platon, Dialoguri. Apologia lui Socrate. Nu știu, atenieni, ce impresie au făcut asupra voastră acuzatorii mei. Eu era cât pe aci să nu mă mai recunosc, atât au fost de convingătoare discursurile lor. Și totuși, ca să vorbim drept, nimic din ce au spus ei nu este adevărat. Dar dintre toate minciunile lor, niciuna nu m-a mirat mai mult decât aceea prin care vă sfătuiește să fiți cu băgare de seamă față de elocința mea. Mi s-a părut culmea nerușinării, că nu s-au temut de ocara unei dezmințiri pe care o să le dau numai decât, arătându-le că nu sunt deloc elocvent, afară numai dacă prin aceasta nu înțeleg pe omul care spune adevărul. Dacă asta vor să înțeleagă, mărturisesc că sunt un orator, dar nu după înțelesul lor, căci încă o dată, ei n-au spus nimic sau aproape nimic adevărat. Din gura mea, voi veți auzi tot adevărul și nu în cuvântări înflorite prin vorbe și expresii, nici împodobite ca ale lor, ci dimpotrivă în termenii care îmi vor veni cei dintâi în minte. Am încrederea că nu voi spune decât ceea ce este drept. Așa că nu trebuie să așteptați de la mine altceva. Nici nu s-ar potrivi cu vârsta mea, ca să mă înfățișez înaintea voastră ca un tânăr ce se desprinde în arta oratorică. Și tocmai de aceea vă rog să nu vă mirați și să nu vă scandalizați dacă mă auziți întrebuințând pentru apărarea mea același limbaj de care am obicei să mă slujesc în piața publică la tarabele zarafilor și în alte părți, unde mulți din voi m-ați auzit. Căci lucrurile stau astfel. Azi e prima dată când apar în fața unui tribunal, la vârsta de mai bine de 70 de ani, și drept să vă spun, sunt străin de limbajul ce se vorbește aici. Ei bine, închipuiți-vă că sunt un străin și lăsați-mă, rogu-vă, să vorbesc în limba și după obiceiul în care am trăit. Nu cred că vă fac o cerere nedreaptă, rugându-vă să mă lăsați stăpân pe forma discursului meu, bună sau rea, cum o fi, și de a lua în considerație numai dacă e drept sau nu ceea ce spun eu. În asta stă virtutea judecătorului, iar datoria oratorului e să spună adevărul. Mai întâi, atenieni, trebuie să răspund primilor acuzatori și la primele învinuiri ce mi s-au adus pe nedrept. Apoi la învinuirile mai proaspete și acuzatorilor din urmă. Căci am mulți acuzatori pe lângă voi și de mulți ani, care nu spun decât minciuni și de dânsii mă tem mai mult decât de Anitos și de ceata lui, cu toate că și aceștia sunt foarte de temut. Primii sunt aceia care încă din copilărie, punând stăpânire pe spiritele voastre, v-au repetat și v-au făcut pe nedrept să credeți că e un oarecare Socrate, om învățat, care se îndeletnicește cu ceea ce se petrece în cer și sub pământ și care știe să schimbe o pricină rea într-una bună. Explicație. La Atena, sofiștii aveau reputația că pot face să triumfe o cauză oricât de nedreaptă, prezentând-o într-o lumină falsă. Oamenii care au răspândit asemenea zvonuri, ăștia sunt acuzatorii cei mai de temut, căci cine îi ascultă socotește că oamenii ce se dedau unor asemenea cercetări nu cred nici în existența zeilor. De altfel, numărul acuzatorilor de felul acesta este foarte mare, iar ei lucrează de multă vreme la acest complot și apoi ei v-au prevenit pentru părerea asta, când erați în vârsta credulității, căci cei mai mulți erați pe vremea aceea copii sau băiețandri. Atunci, deci, ei mă învinuiau la largul lor în fața voastră, vorbind în contra unui om care nu se apăra. Ceea ce e mai ciudat este că nici nu e îngăduit să cunosc pe acuzatorii mei, nici măcar pe nume, afară de un oarecare scriitor de comedii. Explicație. Aristofan. Toți aceia care, fie din pismă, fie ca să mă ponegrească înaintea voastră, v-au făcut să credeți aceste minciuni, și acei care, convinși ei înșiși, au convins și pe alții, scapă de orice urmărire și eu nu pot nici să-i chem în fața voastră, nici să-i dovedesc de minciună, așa că sunt nevoit să mă bat cu năluci și să mă apăr fără ca nimeni să mă atace. Așadar, după cum spusei, țineți socoteală că am de-a face cu două feluri de acuzatori, unii care m-au cunoscut de multă vreme și alții care m-au citat acum de curând în fața judecății. Vă rog să mă credeți că trebuie să încep prin a răspunde celor dintâi, căci pe ei i-ați ascultat întâi și ei au avut mai multă înrăurire asupra spiritului vostru ca ceilalți. Și cum spusei, trebuie să mă apăr, atenieni, să mă silesc a smulge din sufletul vostru o calomnie care s-a cuibărit acolo de multă vreme și să fac toate astea într-un timp așa de scurt. Doresc să izbândesc, dacă de aici poate reieși vreun bine pentru voi și pentru mine. Doresc ca această apărare să-mi fie de folos, dar consider lucrul acesta ca foarte greu și nu-mi fac iluzii. Totuși, întâmplă-se ce vor găsi zeii cu cale. Trebuie să ne supunem legii și să ne apărăm. Să reluăm deci în esența ei acuzația pe care se întemeiază calomniatorii noștri
și care a dat lui Melitus curajul de a mă aduce în fața acestui tribunal. Să vedem ce spun calomniatorii mei și să dăm acuzațiilor forma legală, citind-o ca și cum acuzatorii ar fi prestat jurământul. Socrate e un om primejdios, care printr-o nelegiuită curiozitate vrea să cerceteze ce se petrece în cer și sub pământ, face să izbândească o cauză rea în dauna celei bune și învață și pe alții aceste taine. Iată acuzarea. Ați văzut-o în comedia lui Aristofan, unde se înfățișează un oarecare Socrate, care spune că se plimbă prin văzduh și alte asemenea năzbâtii despre lucruri de care eu n-am idee cât de cât. Nu spun asta pentru a compromite această știință, dacă există vreun om iscusit în ea, pentru ca nu cumva să-i vie poftă lui Melitus să-mi aducă și astfel de învinuiri. De lucrurile astea, atenieni, nu m-am ocupat niciodată. Pot să iau de mărturie pe oricare dintre voi. Vă rog pe toți cei care sunteți aici și cu care am stat de vorbă, și este un foarte mare număr de aceștia de față, vă rog să spuneți dacă m-ați auzit vorbind vreodată despre astfel de științe, măcar pe departe. Astfel vă veți convinge că tot așa de lipsite de temei sunt și celelalte învinuiri care mi se aduc îndeopște. Și dacă se spune că am profesia de a învăța pe alții și că cer plată, asta e iar o minciună. Nu că n-aș socoti ca ceva foarte frumos să poți instrui pe oameni cum fac Gorgias din Leontium, Prodicus din Ceos și Hippias din Elis. Acești oameni colindă toată Grecia, atrăgând la ei pe tineri care, fără nicio cheltuială, ar putea să se alipească pe lângă vreunul din concetățenii lor pe care ar găsi de cuvință să-l aleagă. Ei știu să-i înduplece, să părăsească pe concetățenii lor și să vină la ei, să le dea bani și pe deasupra să le fie și recunoscători. Banca am auzit că a venit aici un om învățat din Paros, căci am dat peste un om care cheltuiește pentru sofiști mai mult decât toți ceilalți concetățeni ai noștri împreună, Calias, fiul lui Hiponicos. Îl întrebai, cum știți, are 2 copii. Calias, dacă în loc de copii ai avea 2 mânși sau 2 viței, n-am căutat noi să-i dăm pe mâna unui om priceput pe care l-am plătit bine, ca să-i facă cât s-o putea de buni și de frumoși și să le dea toate desăvârșirile de care firea lor e destoinică? Și omul acesta ar fi probabil un crescător de cai sau un agricultor, dar fiindcă drept odrasle ai oameni, cui te-ai hotărât să-i încredințezi? Ce maestru avem noi în ramura asta pentru virtuțile omului și ale cetățeanului? Îmi închipui că, având copii, te-ai gândit la asta. Ai pe cineva? Îl întrebai. Fără îndoială, îmi răspunse. Pe cine? Întrebai eu. De unde e? Cât îi dai? Evenus este, Socrate, îmi răspunse Calias. E din Paros și mi-a 5 mine. Atunci îl fericii pe Evenus dacă într-adevăr are acest talent și dacă dă lecții așa de ieftin. Cât despre mine, mărturisesc că aș fi tare mândru și semeț dacă aș avea această știință, dar dacă nu o am, nu o am, atenieni. Acum, poate că unul din voi m-ar întreba, dar care e meseria ta, Socrate, și de unde vin calomniile astea răspândite împotriva ta? Căci dacă tu n-ai făcut nimic deosebit de ceilalți, nu s-ar fi vorbit atâta de tine. Răspunde-ne, ca să nu fim siliți să inventăm noi o explicație din capul nostru. Întrebarea este firește legitimă și eu mă voi sili să arăt ce lucru mi-a făcut atâta faimă printre oameni și atâți dușmani. Ascultați-mă. Unii din voi vor crede că poate glumesc, dar fiți bine încredințați că nu voi spune decât adevărul. Într-adevăr, atenieni, reputația pe care mi-am făcut-o vine de la oarecare înțelepciune. Și de ce natură e înțelepciunea asta? E poate o înțelepciune pur omenească. De fapt, poate că eu posed această știință. Însă oamenii aceia de care vă vorbi se poate să posede o înțelepciune mai presus decât cea omenească, sau nu știu ce să zic, căci eu nu am și cine susține contrariul vrea să vă inducă în eroare și să mă clevetească. Dar vă rog cu stăruință, atenieni, să nu vă scandalizați și să nu mă luați drept un îngânfat, dacă ceea ce vă voi spune pare ceva neobișnuit. Ceea ce voi spune nu pornește de la mine. Ce o să fac să vorbească înaintea voastră o autoritate vrednică de încrederea voastră. O să vă dau o mărturie despre înțelepciunea mea, dacă într-adevăr ea există și de ce natură este. Acest martor este zeul de la Delphi. Cunoașteți pe Cherefon, prietenul meu de copilărie. Era de altfel și al celor mai mulți dintre voi. A fost surghiunit odată cu voi și s-a întors împreună cu voi. Știți ce fel de om era Cherefon și cu ce zel lucra când se apuca de ceva. Într-o zi, mergând la Delphi, a avut îndrăzneala să întrebe oracolul. Și încă o dată, să nu vă scandalizați de ceea ce o să vă spun. El a întrebat, dacă e pe lume vreun om mai înțelept ca mine. Pitia îi răspunse că nu e niciunul.
În lipsa lui Cherefon, care a murit, fratele său care e aici poate să vă încredințeze. Și gândiți-vă bine, atenieni, toate lucrurile astea vi le spun numai ca să arăt de unde vin toate zvonurile ce circulă împotriva mea. Când am aflat de răspunsul oracolului, mi-am zis, ce vrea să spună zeul? Ce înțeles au vorbele lui? Căci știu foarte bine că în mine nu e niciun fel de înțelepciune, nici mare, nici mică. Ce vrea așadar să zică, declarându-mă pe mine cel mai înțelept dintre oameni? Căci la urma urmei nu minte. Un zeu nu poate să mintă. Multă vreme am fost în încurcătură asupra înțelesului oracolului, până când luai hotărârea, pe care am să vă povestesc, de a cunoaște gândul zeului. Mă dusei la unul dintre concetățenii noștri, care trece drept înțelept, în speranța că acolo mai bine decât oriunde o să pot da de minciună oracolul și să-i spun. Ai zis că sunt cel mai înțelept dintre oameni și omul acesta e mai înțelept decât mine. Cercetai deci pe omul ăsta, al cărui nume nu mai e nevoie să vi-l pomenesc. Era un om politic. Și din cercetarea pe care am făcut-o în discuția cu el, am rămas atenieni cu impresia următoare. Mi s-a părut că omul ăsta doar trece drept înțelept în ochii multora și mai cu seamă în ochii săi, dar că de fapt nu este. Apoi încercai să-i arăt că nu e deloc ceea ce își închipuia el că e. Și uite ce m-a făcut nesuferit în fața acestui om și a multora care erau de față. După ce l-am părăsit, cugetam așa în mintea mea. Eu sunt mai înțelept decât omul ăsta. Se poate prea bine ca nici el, nici eu să nu știm mare lucru. Dar deosebirea este că el își închipuie că știe, neștiind nimic, iar eu dacă nu știu nimic, nici nu-mi închipui că știu ceva. Mi se pare deci că sunt ceva mai înțelept decât el în privința asta, anume că nu cred că știu ceea ce nu știu. De aici mă dusei la altul, care trecea drept și mai înțelept ca cel dintâi, și rămăsei cu aceeași impresie și de data asta. Mi-a trăsei și dușmânia lui și a multor altora. După acestea continuai, deși simțeam ce uri strâng împotriva mea. Totuși, am socotit că trebuie să pun mai presus glasul zeului și să cercetez pe toți aceia care aveau oarecare reputație de știință spre a afla ce vrea să zică oracolul. Și vă jur pe câine, atenieni, că uite ce mi s-a întâmplat. Pe cei care erau mai lăudați, i-am găsit, afară de puține excepții, mai lipsiți de înțelepciune, când îi cercetam după oracolul zeului, pe câtă vreme alții, care treceau drept mai slab de duh, mi s-au părut că sunt oameni mai cuminți. Dar mai întâi să sfârșesc cu povestirea alergăturilor și ostenelilor mele pentru a mă încredința de adevărul oracolului. După oamenii politici, m-am adresat poeților, atât celor care fac tragedii, cât și celor ditirambici și altora, neîndoindu-mă că față de ei mă voi convinge de inferioritatea mea. Luând din operele lor, pe acelea care mi se păreau lucrate cu mai multă grijă, îi întrebam ce au vrut să zică, doritor fiind să mă instruiesc din discuția cu ei. Mi-e rușine, atenieni, să vă spun adevărul și totuși o să vi-l spun. Dintre toți cei care erau de față, nu era aproape niciunul care să nu fie în stare să ne dea socoteală despre poemele acestea mai bine decât acel care le făcuse. Atunci am recunoscut că nu rațiunea îi călăuzește pe poeți, ci un fel de inspirație firească, un entuziasm asemenea cu acel care răpește pe profet și pe ghicitor, care toți spun lucruri foarte frumoase, dar nu înțeleg nimic din cele ce spun. Cam așa ceva mi s-a părut că se întâmplă și cu poeții. Totodată băgai de seamă că din pricina talentului lor pentru poezie se credeau superiori tuturor celorlalți oameni, ceea ce nu erau nici de cum. Îi lăsai deci încredințat că eram mai presus de ei, tot prin aceeași parte care mă ridicase deasupra oamenilor politici. De la poeți am trecut la artiști. Aveam conștiința că nu pricep nimica din arte și eram foarte încredințat că artiștii sunt stăpâni pe nenumărate taine minunate, lucru în care nu mă înșelam deloc. Știau multe lucruri de care eu n-aveam idee și în această privință erau mult mai învățați decât mine. Dar atenieni, îmi părură că au același cusur ca și poeții. Nu era niciunul care, pentru că excela în arta lui, să nu creadă că știe foarte bine lucrurile cele mai importante și această pretenție le întuneca iscusința lor. Astfel că punându-mă în locul oracolului și întrebându-mă pe mine însumi la care din aceste două lucruri țin mai mult, sau să fiu așa cum sunt, fără știința lor, dar și fără ignoranța lor, sau să am avantajele lor împreună cu cusururile. Îmi răspunsei mie însumi și oracolului că prefer să fiu așa cum sunt. Cercetările acestea au stârnit, atenieni, atâtea dușmănii primejdioase și înverșunate. De aici toate defăimările răspândite pe socoteala mea și renumele meu de om înțelept. Ca cei care mă ascultă, își închipuie că eu cunosc toate lucrurile acelea în privința cărora eu demasc numai ignoranța altora. Ci, atenieni, adevărul e că numai Apolon singur e înțelept și el a vrut să spună prin gura oracolului său
numai că toată înțelepciunea omenească nu e mare lucru sau chiar că nu e nimic, ci s-a slujit de numele meu numai ca de o pildă, ca și cum ar fi vrut să spună tuturor oamenilor: cel mai înțelept dintre voi e acela care, ca și Socrate, recunoaște că înțelepciunea lui e tot una cu nimic. Pentru a mă supune zeului, eu continuai și acum cercetările astea, colindând din om în om, întrebând pe toți acei străini și concetățeni în care sper să găsesc adevărata înțelepciune și când nu o găsesc, eu vin în ajutorul zeului, arătându-i că nu sunt înțelepți. Lucrul acesta mă preocupă așa de mult că n-am avut vreme să fiu câtuși de puțin folositor statului și familiei mele. Devotamentul meu pentru zeu m-a adus la o sărăcie lucie. De altfel, mulți tineri care au vreme și care au avere trăiesc pe lângă mine și găsesc o mare plăcere în a vedea cum încerc eu pe oameni. Pe urmă, ei înșiși încearcă să mă imite și se pun să încerce pe acei care îi întâlnesc. Nu mă îndoiesc că găsesc un seceriș îmbelșugat, căci nu e lipsă de aceia care cred că știu tot, deși nu știu nimic sau prea puțin. Toți acei pe care ei îi dovedesc ca ignoranți se leagă de mine, nu de ei, și răspândesc vorba că e unul Socrate, un mare blestemat, care strică tineretul, iar când îi întreb ce face acest Socrate sau ce predă, ei nu știu nimic, dar ca să nu rămână cu gura închisă, îți scot înainte aceste învinuiri banale care se aduc de obicei filozofilor, că el cercetează ce se petrece în cer și sub pământ, că nu crede în zei și că face să izbândească pricinile rele. Că cei nu îndrăznesc să spună adevărul, anume că Socrate îi dă de gol, arătându-le că ei se prefac că știu, deși nu știu nimic. Fiind ambițioși, neobosiți și numeroși și vorbind despre mine cu un plan hotărât de mai înainte și cu o elocință destoinică să captiveze, ei v-au umplut de multă vreme urechile cu zvonurile cele mai perfide și urmăresc fără răgaz sistemul lor de defăimare. Iată cum s-a făcut de a tăbărât asupra mea și Melitus și Anitus și Licon. Melitus e înciudat pe mine în numele poeților, Anitus în numele oamenilor politici și al artiștilor, iar Licon în numele oratorilor. Iată de ce, cum spuneam și la început, aș socoti ca o minune dacă într-o vreme așa de scurtă aș putea să smulg o calomnie așa de adânc înrădăcinată în spiritele voastre. Ați auzit, atenieni, adevărul curat. Nu vă ascund și nu vă tăinuiesc nimic, cu toate că știu că tot ce spun nu face decât să-mi atragă ura lor. Tocmai asta dovedește că eu spun adevărul și că nu m-am înșelat în privința izvorului acestor calomnii, lucru de care vă veți convinge lesne, dacă vreți să vă dați o steneală să adânciți această afacere, acum sau mai târziu. Iată o apologie îndestulătoare împotriva acuzatorilor mei din prima categorie. Voi încerca acum să mă apăr împotriva celor din a doua categorie și împotriva lui Melitus, acest om de bine, așa de iubitor de țara lui, cum zice el. Să luăm acum și această din urmă acuzare, deoarece și autorii ei sunt deosebiți de cei dintâi. Iată cam cum e formulată. Socrate e vinovat că strică tinerimea, nu recunoaște zeii orașului și pune în locul lor divinități noi. Iată acuzarea. Să-i cercetăm toate punctele unul după altul. Zice că sunt vinovat că corup tinerimea. Și eu, atenieni, afirm că Melitus e vinovatul, că ia în glumă lucrurile serioase și cu nepăsare cheamă oamenii în judecată pentru a se preface că se interesează mult de lucruri de care niciodată nu și-a dat osteneala să se ocupe. Și că e așa, voi încerca să vă dovedesc. Vino încoace, Melitus, și spune-mi, e vreun lucru la care să ții tu mai mult decât să faci pe tineri cât mai virtuoși cu putință? Nu, fără îndoială, spune Melitus. Ei bine, acum spune judecătorilor noștri cine e în stare să facă pe tineri mai buni. Tu știi, firește, căci te preocupă acest lucru. Tu ai descoperit cine-i corupe și pretinzi că eu sunt acela. De aceea mă aduci ca acuzat în fața acestui tribunal. Haide acum, spune-le judecătorilor și cine-i face mai buni. Vorbește, Melitus. Vezi că taci, încurcat și nu știi ce să răspunzi? Nu ți se pare că e rușinos? Nu e asta o probă sigură că nu te-ai îngrijit niciodată de educația tinerimii? Dar încă o dată, vrednice Melitus, cine poate să facă pe tineri mai buni? Legile, spuse Melitus. Nu asta vreau să te întreb, prea bunule Melitus. Te întreb cine, care om. E sigur că primul lucru pe care trebuie să-l știe omul acesta sunt legile. Aceștia pe care îi vezi aici, Socrate, judecătorii, spuse Melitus. Ce spui, judecătorii ăștia sunt capabili să instruiască pe tineri și să-i facă mai buni? Desigur, răspunde Melitus. Toți judecătorii sau sunt printre ei unii care pot și alții care nu pot? Toți, spune Melitus. Asta îmi place, pe Hera, știu că nu o să ducem lipsă de oameni folositori. Explicație.
numărul judecătorilor era de 500. Bine, dar și toți cetățenii ăștia care ne ascultă pot să facă pe tineri mai buni sau nu? Și ei pot, spune Melitus. Dar ce zici, Melitus? Toți aceia care iau parte la adunarea poporului, n-ar putea ei oare să strice tinerimea? Sau și ei toți sunt deopotrivă de destoinici să o facă virtuoasă? Și ei sunt destoinici, răspunde Melitus. Astfel, după tine, toți atenienii pot să fie folositori tinerimii afară de mine, numai eu îi corup. Nu asta vrei să spui? Tocmai asta, zise Melitus. Într-adevăr, după spusa ta, trebuie să am mare nenoroc. Dar continuă să-mi răspunzi. Ți se pare că e tot așa și cu caii? Toți oamenii pot să-i facă mai buni și numai unul cunoaște taina de a-i strica? Sau tocmai dimpotrivă? Nu are numai un singur om sau un foarte mic număr, anume maestrii de călărie, sunt destoinici să-i îmbunătățească? Și ceilalți oameni, dacă vor să-i încalece sau să se slujească de ei, nu-i strică? Nu e tot astfel cu toate animalele? Da, fără îndoială, fie că Anitus și tu recunoști sau nu acest lucru. Și într-adevăr ar fi un mare noroc pentru tinerime dacă n-ar exista decât un singur om capabil să o corupă, pe când toți ceilalți ar putea să-i fie de folos. Dar tu ai dovedit îndeajuns, Melitus, că educația tinerimii nu te-a preocupat niciodată. Și chiar vorbele tale fac să se vadă limpede că nu te-ai îndeletnicit niciodată serios de luciul pentru care acum mă urmărești în judecată. Apoi te rog în numele lui Jupiter, Melitus, răspunde, ce lucru e mai folositor, să trăiești împreună cu oameni de bine sau cu răi? Răspundem, prietene, căci întrebarea nu e grea. Nu e așa că răii fac totdeauna rău acelora care stau cu ei și că cei buni fac bine acelora din jurul lor? Fără îndoială, răspunde Melitus. E cineva care să prefere să sufere o pagubă în loc de un folos de la cei cu care trăiește? Răspunde, vrednice Melitus, căci legea te obligă să răspunzi. E cineva să prefere a fi vătămat? Nu, nu e nimeni, zise Melitus. Dar să vedem, mă învinovățești că stric tinerimea și că o fac mai rea, din adins sau fără să vreau? Din adins, spuse Melitus. Cum adică, Melitus? La vârsta ta, înțelepciunea pe care o ai întrece ea oare așa de mult pe a mea, la vârsta în care am ajuns, încât tu știi foarte bine că răii fac totdeauna rău acelor cu care trăiesc și că cei buni fac totdeauna bine, iar eu sunt așa de neștiutor că nu observ că făcând mai rău pe vreunul din aceia care au legătură cu mine, mă expun eu însumi să sufăr vreun rău de la el? Și încă mai pretinzi că mi-atrag răul acesta așa de mare cu bună știință? Aici Melitus nu te crede deloc și nu cred să fie pe lume vreun om care să te creadă. Căci una din două, sau nu corup pe tineri, sau dacă îi corup, o fac fără știrea și fără voia mea. Și în amândouă cazurile tu ești un mincinos. Dacă stric tinerimea fără voia mea, apoi legea spune că nu se poate chema în judecată pentru greșeli fără voie, ci ea vrea ca cei greșiți să fie luați deoparte și să li se arate greșeala lor, căci e sigur că dacă îmi cunosc greșeala, voi înceta de a face ceea ce până acum făceam fără voia mea. Dar tu te-ai păzit ca de foc de asta. Nici n-ai vrut să mă vezi, nici să mă lămurești, ci acum mă chemi în fața tribunalului, unde legea cere să fie aduși acei care au meritat pedepse, iar nu acei ce au nevoie de dojană. Astfel, atenieni, uite o dovadă limpede de ceea ce vă spuneam, că Melitus nu și-a dat niciodată osteneala cu lucruri de-astea și că nici nu s-a gândit vreodată la ele. Totuși să vedem, spune-ne, cum corup pe tineri? Nu-i așa, după chiar pâra ta scrisă, că-i corup învățându-i să se lepede de zeii pe care îi cinstește țara și introducând zei noi. Nu cu astfel de învățături spui că-i corup? Tocmai, răspunse Melitus. Melitus, în numele chiar a acestor zei de care e vorba acum, deslușește-ne mai limpede și pe mine și pe judecători, căci eu nu înțeleg dacă tu mă acuzi că admit existența unor anumiți zei, și în acest caz, dacă cred în existența unor anumiți zei, nu sunt deloc ateu și deci în privința asta nu-s vinovat, sau că propag credințe în existența unor zei care nu sunt cei ai statului. De acest din urmă lucru mă învinovățești? Sau susții că nu cred în niciun zeu și că învăț și pe alții să nu creadă în niciunul? Da, de asta te acuz, că nu crezi în niciun zeu, răspunse Melitus. O, minunatule Melitus, de ce vorbești așa? Ce, eu nu cred, ca și ceilalți oameni, că soarele și luna sunt zei? Nu, pe Jupiter, atenieni, nu crede. El zice că soarele e o piatră, iar luna un pământ, spuse Melitus. Tu crezi că acuzi pe Anaxagoras. Tu disprețuiești pe judecătorii noștri și îi crezi prea ignoranți dacă ți închipui că ei nu știu că de astfel de teorii sunt pline cărțile lui Anaxagora din Clazomene. De altfel,
tinerii ar veni ei să învețe de la mine o teorie pe care ar putea oricând să-și o însușească din cartea cumpărată din orchestră cu cel mult o drahmă și care le-ar da un frumos prilej să-și bată joc de Socrate, dacă acesta și-ar atribui niște păreri ce nu-i aparțin și care de altfel și așa sunt destul de absurde? Dar spune-mi, pe Jupiter, pretinzi tu că eu nu cred în existența niciunui zeu? Da, pe Jupiter, nu crezi, răspunse Melitus. Într-adevăr, Melitus, tu spui lucruri de necrezut și în care, pe cât îmi pare, nici tu însuți nu crezi. Cât despre mine, atenieni, îmi pare că Melitus e un neobrăzat și un deșanțat, care nu mi-a adus această acuzare decât ca să mă insulte, pornit dintr-o semeție tinerească și a vrut numai să mă ispitească, punându-mi o ghicitoare și zicându-și lui însuși, să vedem dacă Socrate înțeleptul va băga de seamă că glumesc și spun lucruri care se contrazic. Ori îl voi trage pe sfoară și pe el și pe ascultători. Într-adevăr, e evident că se contrazice peste tot în acuzarea lui, ca și cum ar zice, Socrate e vinovat că crede și nu crede în existența zeilor. Asta, zău, înseamnă să faci o glumă. Atenieni, cercetați cu mine ca să vedeți unde cred eu că se contrazice. Răspunde Melitus, iar voi judecători, aduceți-vă aminte ce v-am rugat la început și nu faceți zgomot dacă vorbesc după obiceiul meu. Spune-mi, Melitus, e cineva pe lume care să creadă că sunt lucruri omenești și în același timp să creadă că nu sunt oameni? Judecători, porunciți să-mi răspundă și să nu facă atâta gălăgie. E cineva să creadă că există reguli pentru a dresa caii și să creadă că nu există cai? Că sunt cântece pentru flaut și că nu există flaute? Nu e nimeni, prea bunule Melitus. Eu ți-o spun pentru că tu nu vrei să răspunzi și o spun întregii adunări. Dar răspunde și la asta. E cineva care să creadă în puterea demonilor și totuși să nu creadă în demoni? Nu, nu este, răspunse Melitus. În sfârșit, mă îndatorez foarte mult răspunzându-mi, deși nu mai silit de judecători. Așadar, recunoști că eu cred în puterea demonilor și propovăduiesc despre ea, fie că e vorba de demoni vechi sau noi. Deci, după spusa ta, admit puterea demonilor, lucru mărturisit prin jurământ și în acuzația ta. Dacă dar admit puterea demonilor, trebuie în chip necesar să recunosc și existența demonilor. Nu-i așa? Firește, căci presupun că recunoști acest lucru de vreme ce îmi răspunzi, dar nu considerăm noi demonii ca niște zei sau niște copii ai zeilor? Așa e sau nu? Chiar așa, răspunse Melitus. Prin urmare, dacă după propria ta mărturie eu admit existența demonilor și dacă aceștia sunt zei, iată tocmai dovada despre ceea ce spuneam, că tu vii să ne pui ghicitori și să petreci pe socoteala noastră, zicând că nu cred și totuși cred în zei, de vreme ce recunosc existența demonilor. Și iarăși, dacă după cum se mai spune, demonii sunt copii din flori ai zeilor, făcuți cu nimfele sau cu alte mame, cine ar putea crede că există copii ai zeilor și că nu există zei? Asta ar fi tot așa de absurd ca și cum ai spune că există catâri născuți din cai și măgărițe și că nu există nici cai, nici măgari. Astfel, Melitus, din toate astea reiese că tu mi-ai adus învinuirea numai așa ca să mă pui la încercare sau din lipsa unui alt motiv serios pentru a mă putea cita în fața tribunalului, căci oricum este peste putință să faci pe un om cu oricât de puțină minte să creadă că aceeași persoană poate admite o putere a demonilor și a zeilor și în același timp să nu admită nici existența zeilor, nici a demonilor, nici a eroilor. Dar atenieni, n-am nevoie de o mai lungă apărare. Și ceea ce vă spusei ajunge să vă dovedească că eu nu sunt vinovat și că acuzarea lui Melitus e fără temei. Că despre ceea ce vă spuneam la început, că mi-am atras dușmânia neîmpăcată a multora, fiți foarte încredințați că așa e și dacă o să fiu răpus, ceea ce mă va pierde, nu va fi nici Melitus, nici Anitus, ci pisma și defăimarea, care au făcut să piară atâți oameni de ispravă și care vor face să piară încă mulți alții de aici înainte. Căci nu cred că pacostea asta se va opri la mine. Dar poate mă va întreba cineva, nu ți-e rușine, Socrate, să te îndeletnicești cu un studiu care te aduce acum în primejdie de moarte? La această întrebare aș avea dreptul să răspund. Ești greșit, omule, dacă crezi că un om care prețuiește cât de cât trebuie să cântărească primejdia morții sau a vieții când e vorba să cerceteze în toate acțiunile sale, numai dacă ceea ce face el este drept sau nu, dacă fapta lui e a unui om de bine sau a unui rău. După tine ar fi niște nerozi toți acei semizei ce au murit la asediul Troiei și mai cu seamă fiul Tetidei, care ținea așa de puțin socoteală de primejdie în comparație cu rușinea, încât zeița mama sa, care îl vedea nerăbdător să se ducă să omoare pe Hector, agrăindu-l, pe cât mi-aduc aminte, cu aceste cuvinte. Fiul meu, dacă răzbuni moartea lui Patrocle, prietenul tău, ucigând pe Hector, vei muri, căci moartea lui Hector trebuie să fie urmată de a ta.
El, deși prevenit, nesocotind primejdea și moartea și temându-se mai mult de a trăi ca un laș fără să-și răzbune prietenii, exclamă, citat, să mor îndată, numai să pedepsesc pe ucigașul lui Patrocle și să nu rămân aici expus disprețului, stând ca un netrebnic în corăbiile încovoiate, povară pământului. Citat încheiat. El, cum vezi, nu s-a speriat de moarte sau primejdie. Uite ceva să zică nepăsare de moarte. Și într-adevăr, atenieni, așa și trebuie să fie. Orice om care și-a ales un loc sau care a fost pus acolo de mai marele său, trebuie, după părerea mea, să rămână acolo, neclintit, să nu țină socoteală nici de moarte, nici de primejdie și de nimic altceva decât de cinste. Atenieni, după ce am păzit cu credință ca un ostaș viteaz toate posturile unde am fost pus de comandanții voștri, la Potidea, la Amfipolis și la Delium, și după ce mi-am expus de atâtea ori viața, m-aș face foarte vinovat dacă apoi, când zeul de la Delphi mi-a poruncit, după cum cred eu și tălmăcesc spusa lui, să-mi petrec zilele în studiul filozofiei, cercetându-mă pe mine și pe ceilalți, frica de moarte sau altă primejdie m-ar hotărî să părăsesc acest post. Da, aceasta ar fi o crimă, și atunci într-adevăr ar trebui să fiu citat în fața acestui tribunal ca un nelegiuit ce nu crede în zei, care nu se supune oracolului, care se teme de moarte, se crede înțelept și nu e, căci a te teme de moarte, atenieni, nu e altceva decât să te crezi înțelept fără ca să fii. Căci înseamnă să crezi că cunoști ceea ce nu cunoști. Într-adevăr, nimeni nu știe ce e moartea și dacă nu cumva ea o fi cel mai mare din toate bunurile pentru om. Cu toate astea, lumea se teme de ea, ca și cum ar ști cu siguranță că e cel mai mare dintre rele. Oare nu e asta neștiință rușinoasă, anume să-ți închipui că cunoști ceea ce nu cunoști? Că despre mine, poate în privința asta sunt deosebit de cea mai mare parte din oameni, și dacă aș îndrăzni să mă proclam mai înțelept ca altul în o anumită privință, aș face-o numai într-atât că, neștiind bine ce se întâmplă pe lumea cealaltă, nici nu pretind că știu, dar ceea ce știu bine este că a fi nedrept și a nu te supune unuia mai bun ca tine, om sau zeu, este un lucru rău și rușinos. Iată de ce, când e vorba de un rău de care știu hotărât că e un rău, nu mă voi teme și nu voi evita niciodată un lucru despre care nu știu, dacă nu o fi un adevărat bine. Astfel că dacă acum ați achita și nu v-ați luat după Anitus, care v-a arătat sau că nu trebuie să mă chemați în fața tribunalului, sau că după ce m-ați chemat, n-ați putea face altceva decât să mă osândiți la moarte, pe motivul cum zice că dacă ai scăpa, copiii voștri, care sunt așa de atrași de învățătura lui Socrate, vor fi în scurt timp stricați fără nădejde de mântuire. Dacă cu prilejul ăsta mi-ați spune, Socrate, noi respingem acuzarea lui Anitus și te achităm, dar cu o condiție, să nu mai faci filozofie și cercetările tale obișnuite, iar dacă mai cazi odată în păcatul ăsta și ești descoperit, vei fi dat morții. Ei bine, dacă voi, cum spusei, mi-ați dat drumul cu condiția asta, v-aș răspunde. Atenieni, vă mulțumesc și vă iubesc, dar mă voi supune mai degrabă zeului decât vouă și cât voi avea suflare și un pic de putere, nu voi înceta de a mă îndeletnici cu filozofia, de a vă da îndemnuri și de a vorbi cu oricare dintre voi mi-o veni în cale, vorba mea obișnuită. O, prietene, cum se face că, fiind atenian, din orașul cel mai mare și cel mai vestit pentru cultura și puterea lui, nu roșești gândindu-te numai să strângi bogății, să câștigi influență și onoruri fără ca să te ocupi cu adevărul și cu înțelepciunea, fără să te ocupi de suflet și de desăvârșirea lui? Și dacă vreunul din voi susține că se ocupă, nu-l voi crede pe cuvânt și nu-i voi da pace, ci îl voi întreba, îl voi cerceta, îl voi da de minciună și dacă aflu într-adevăr că nu e virtuos, ci numai se preface că e, îl voi face să roșească că ține așa de puțin socoteală de lucrurile cele mai de preț și că pune atât preț pe lucrurile care nu merită. Iată în ce chip voi vorbi tuturor acelor pe care îi voi întâlni, fie tineri, fie bătrâni, concetățeni sau străini, și mai vârtos vouă, atenienilor, pentru că voi îmi sunteți mai aproape. Aflați că tocmai asta îmi poruncește zeul și sunt încredințat că nimic nu poate fi mai de folos pentru stat decât zelul meu de a îndeplini porunca zeului. Căci toată îndeletnicirea mea constă în a colinda spre a vă convinge, pe voi tineri și bătrâni, că înainte de grijile corpului și de bogății, înainte de orice grijă, stă aceea a sufletului și a desăvârșirii lui. Vă spun într-una că nu bogăția face virtutea, ci dimpotrivă, virtutea face bogăția și din ea își trag obârșia toate bunurile, atât cele obștești cât și cele particulare. Dacă vorbind astfel corupt tinerimea, trebuie că învățăturile astea sunt o otravă. Căci dacă cineva pretinde că eu spun altceva, se înșală sau vrea să vă înșele. Astfel că n-am decât să vă spun. Fie că faceți ce vă cere Anitus sau nu faceți, fie că îmi dați drumul sau nu-mi dați,
Nu mă voi lăsa niciodată de îndeletnicirea mea, chiar dacă ar trebui să mor 1000 de morți. Nu murmurați, atenieni, și continuați după cum v-am rugat, de a mă asculta cu răbdare. Această răbdare, după părerea mea, va fi spre folosul vostru. Am să vă spun încă multe alte lucruri, care poate vor stârni protestele voastre. Dar nu, să nu o faceți. Fiți încredințați că dacă mă osândiți la moarte pe mine, care sunt așa cum ați văzut, vă veți face mai mult rău vouă decât mie. Într-adevăr, nici Anitus, nici Melitus nu pot face niciun rău. Nu sunt în stare, căci nu cred să stea în puterea omului rău să aducă pagubă celui bun. Poate că mă vor osândi la moarte sau la surghiun sau la pierderea drepturilor mele de cetățean. Anitus și ceilalți socotesc lucrurile astea drept rele foarte mari. Eu însă nu sunt de aceeași părere cu ei. După gândul meu, cel mai mare dintre toate relele e acela pe care îl face azi Anitus, anume că încearcă să dea pieirii pe un om nevinovat. Și acum, atenieni, să nu credeți că mă apăr în interesul meu, cum și-ar putea închipui cineva, ci din dragoste pentru voi, de teamă ca nu cumva osândindu-mă, să jigniți pe zei în darul pe care vi l-au făcut. Căci dacă puneți să mă ucidă, nu veți găsi cu ușurință un alt cetățean ca mine, care să stea de capul vostru, cum stă, comparația vă va părea poate grosolană, de capul unui telegar mare de rasă, care din pricina mărimii lui e mai domol și de aceea are trebuință de un pinten spre a fi iuțit. Astfel se pare că zeul m-a ales pe mine, ca să vă îndemn și să vă trezesc, mustrând pe fiecare dintre voi toată vremea, fără ca să vă dau răgaz, oriunde vă întâlnesc. Atenieni, cu greu veți mai găsi voi un așa om, și dacă mă credeți, ar fi bine să mă lăsați să trăiesc, dar poate apucați de supărare, ca niște oameni pe care îi scol din somn, voi veți asculta de Anitus și mă veți da morții, fără să mai șovăiți. Și după asta iar veți cădea în somnul vostru adânc. Afară numai dacă nu-i s-o face zeului milă de voi și vă va trimite un alt om care să-mi semene. Dovada că chiar zeul m-a dat acestui oraș, o puteți lezne vedea din aceea că e un lucru mai presus de cele omenești, că mi-am nesocotit atâția ani de zile propriile mele treburi, pentru ca să văd de ale voastre, luându-vă pe fiecare în parte ca un tată sau ca un frate mai mare și îndemnându-vă în tot timpul să vă îndeletniciți cu virtutea. Și dacă aș fi avut vreun câștig din ocupația asta, s-ar explica purtarea mea. Însă vedeți că chiar acuzatorii care m-au învinovățit cu atâta nerușinare n-au avut curajul să încerce a dovedi prin martori că am luat sau că am pretins vreodată o cât de mică răsplată bănească. Pot să vă dau o mărturie, cred foarte bună, despre ceea ce vă spun. Sărăcia mea. Dar va părea foarte ciudat că mă aflu în treabă și umblu în dreapta și în stânga, sfătuind pe fiecare în parte și că niciodată n-am avut curajul să viu în adunările poporului ca să împărtășesc și statului sfaturile mele. Ceea ce m-a împiedicat, atenieni, e o putere din mine, divină, neînțeleasă, de care m-ați auzit vorbind de atâtea ori și din care Melitus, în glumă, a făcut un cap de acuzare împotriva mea. Această putere a început să se arate din copilărie în forma unui glas care nu vorbește decât când voiește să mă abată de la un lucru pe care am hotărât să-l fac, căci niciodată nu mă îndemna să fac ceva. El mi s-a împotrivit întotdeauna când am vrut să iau parte la afacerile statului și el s-a împotrivit foarte la timp, căci dacă m-aș fi băgat în politică, să știți că de mult n-aș mai fi fost pe lumea asta, ceea ce n-ar fi fost un câștig nici pentru voi, nici pentru mine. Nu vă supărați pe mine dacă vă spun adevărul. Oricine o vrea să lupte pe față împotriva patimilor unui popor, fie în Atena sau oriunde, oricine o vrea să împiedice a se înfăptui vreo nedreptate sau vreo nelegiuire într-un stat, nu o să o poată face niciodată nepedepsit. Cine e hotărât să lupte pentru dreptate, dacă vrea să trăiască câtva timp, trebuie să rămână simplu particular, ferindu-se de politică. Pot să vă dau dovezi puternice despre acest lucru și nu dovezi verbale, ci de acelea care au mai multă trecere în fața voastră. Fapte. Ascultați ce mi s-a întâmplat, ca să vedeți că mi-e cu neputință să cedez cuiva de frica morții, în ciuda dreptății, așa că nevoind să fac acest lucru, trebuie neapărat să pierd. O să vă vorbesc ca la judecată, fără ocol, dar sincer. Știți, atenieni, că niciodată n-am ocupat vreo slujbă politică. Numai o singură dată am fost membru în Consiliul tribului Antiohida, de care țin și eu. Îi era tocmai rândul la pritanie. Explicație. Pritanie adică să prezideze judecata. Când împotriva tuturor legilor, voi v-ați încăpățânat să faceți în bloc procesul celor 10 generali care n-au pus să se îngroape cei pieriți în lupta navală de la Arginuse. Nedreptate pe care ați recunoscut-o și de care v-ați căit în urmă. Cu acest prilej, eu am fost singurul dintre pritani care am îndrăznit să mă împotrivesc la nesocotirea legilor și să votez împotriva voastră. Cu toate că oratorii se pregăteau să mă dea în judecată și să mă închidă,
cu toate că voi împorunceați și protestați împotriva mea, eu am preferat să înfrunt această primejdie, având de partea mea legea și dreptatea, decât să mă asociez cu voi la o așa mare nedreptate, de frica pușcăriei și a morții. Asta s-a întâmplat când mai dăinuia încă democrația. Când veni oligarhia, cei 30 de tirani mă trimiseseră cu alți 4 la Tolos. Explicație. Tolos. Clădire unde pritanii mâncau în comun. Și îmi porunciseră să aduc pe Leon din Salamina, ca să-l dea morții. Căci ei dădeau ordine de astea la multă lume, pentru ca să compromită un număr cât mai mare de persoane. Și atunci am dovedit prin fapte, nu prin vorbe, că nu-mi pasă deloc de moarte. Îmi iertați felul meu de a vorbi pe față. Și că unica mea grijă era să nu fac vreo faptă nelegiuită sau nedreaptă. Toată puterea celor 30, oricât era ea de mare, n-a putut să mă sperie ca să comit o nedreptate. Plecând din Tolos, cei 4 s-au dus la Salamina și aduseră pe Leon, iar eu mă retrăsei în casa mea și, fără îndoială, nesupunerea mea mi-ar fi atras moartea, dacă guvernul celor 30 n-ar fi fost răsturnat puțin după aceea. Despre acest fapt pot să dea mărturie un foarte mare număr de martori. Vă închipuiți că aș fi trăit atâția ani de zile dacă m-aș fi amestecat în politică și dacă în calitatea mea de om de ispravă aș fi călcat totul în picioare pentru ca să nu mă gândesc decât la apărarea dreptății? Nici de cum, atenieni, nici eu, nici altul n-ar fi putut să o facă. În tot răstimpul vieții mele, de câte ori mi s-a întâmplat să iau parte la treburile statului, mă veți găsi același în relațiunile mele particulare, necedând nimănui, când era vorba de dreptate, nici măcar vreunuia din aceia pe care calumniatorii mei vor să-i treacă drept școlarii mei. N-am fost niciodată dascălul nimănui. Dacă însă vreunul, tânăr sau bătrân, a dorit să stea de vorbă cu mine ca să vadă cum îmi împlinesc menirea, niciodată nu l-am lipsit de mulțumirea asta. Eu nu sunt din aceia care vorbesc când li se plătește și tac când nu li se dă nimic. ci eu las deopotrivă și pe bogat și pe sărac să mă întrebe, sau dacă le place, să răspundă la întrebările mele și să asculte ce am de spus. Dacă deci printre aceia care mă cercetează, unii ajung oameni de ispravă, iar alții nemernici, asta nu se face nici din vina, nici prin meritul meu. Nu eu sunt pricina acestui lucru. Eu n-am făgăduit nimănui nicio învățătură și niciodată n-am dat învățături. Și dacă vreunul pretinde că a auzit de la mine în particular vreun lucru pe care să nu-l fi spus și în public, să fiți încredințați că nu spune adevărul. Dar de ce le place să stea așa de mult de vorbă cu mine? V-am spus, atenieni, adevărul curat. Le place, fiindcă văd cum dau de minciună pe acei care se socotesc înțelepți fără să fie. Și într-adevăr, nu e lucru tocmai neplăcut. Și nu lucrez altfel, vă repet, decât pentru a împlini porunca zeului pe care mi-a dat-o prin glasul oracolului, prin vise și prin toate mijloacele prin care vreodată vreo putere cerească le-a întrebuințat spre a vesti porunca lor unui muritor. Ceea ce vă spun eu e adevărat și ar fi ușor de dovedit. Căci dacă ar fi adevărat că corup acum pe tineri, iar pe alții i-am și corupt, ar fi trebuit să se ridice acum împotriva mea unii dintre ei ajungi la maturitate și să recunoască că le-am dat sfaturi rele când au fost tineri și să fiu pedepsit, iar dacă n-ar vrea ei înșiși să facă acest lucru, ar fi de datoria celor din familia lor, tați, frați sau alte rude, să-și aducă aminte dacă am adus vătămare a lor și să ceară pedeapsă împotriva mea. Uite, văd pe mulți care sunt de față, pe tatăl lui Critobul, Criton, care e din aceeași suburbie și de aceeași vârstă cu mine, pe Lisanias din Sfetios cu feciorul lui Eschine, pe Antifon din Cefis, tatăl lui Epigenes, și pe mulți alții, ai căror frați mă cercetau, ca Nicostrate, fiul lui Teozotidas și fratele lui Teodot. Adevărat că Teodot a murit și nu mai are nevoie de ajutorul fratelui său. Și pe Paralos, băiatul lui Demodocus și fratele lui Teages, pe Adimant, fiul lui Ariston, cu fratele său Platon, pe Antodor, frate cu Apolodor de aici, și pe mulți alții, dintre care Melitus ar fi trebuit să aducă cel puțin pe unul ca martor în cuvântarea lui. Dacă nu s-a gândit la asta, să o facă acum. Eu îi dau voie. Să ne spună dacă are pe cineva. Dimpotrivă, atenieni, veți vedea că ei toți sunt gata să mă apere pe mine, care am stricat și am vătămat pe ei lor, dacă ar fi să ne luăm după Melitus și Anitus. Aceea despre care se pretinde că i-am stricat ar avea poate vreun motiv să-mi vie într-ajutor în favoarea mea, dar părinții lor destul de înaintați în vârstă, pentru ca eu să fi putut să-i stric, ce temei au de sunt toți de partea mea, decât numai dreptatea și adevărul și încredințarea că Melitus e un mincinos, pe când eu spun adevărul. Dar destul, atenieni, iată de ce argumente mă pot sluji eu pentru apărarea mea, celelalte ar fi tot în felul acestora. Se va găsi poate vreunul printre voi, căruia îi va cășuna pe mine, aducându-și aminte că el într-un pericol mai mic fiind,
a implorat pe judecători cu lacrimi și a adus în fața tribunalului copiii, prietenii și toate neamurile spre a trezi mila voastră. Pe când eu nu fac nimic din toate astea, deși, după cum se vede, mă găsesc în cea mai mare primejdie. Poate că deosebirea asta, venindu-i în minte, îl va indispune împotriva mea și în necazul pe care îl va deștepta purtarea mea, va vota plin de mânie. Dacă e printre voi vreunul care nu trește astfel de sentimente, lucru pe care mi-e greu să-l cred, dar dacă totuși este, eu aș putea spune cu drept cuvânt: prieten, am și eu neamuri, căci ca să mă slujesc de vorba lui Homer, nu sunt născut nici de un stejar, nici de o stâncă, ci de ființe omenești. Da, am și eu neamuri, atenieni. Am 3 feciori, unul tânăr, ceilalți 2 încă mici, și cu toate astea nu-i voi aduce în fața voastră pentru a vă ruga să mă achitați. Și de ce să nu o fac? Nici din mândrie, nici din dispreț pentru voi. Că mi-e frică sau nu de moarte, asta e altă întrebare. Dar pentru cinstea mea, a voastră și a senatului, nu mi se pare frumos să întrebuințez asemenea mijloace la vârsta în care am ajuns și cu renumele meu, mincinos sau adevărat, cum că Socrate se deosebește de ceilalți oameni. Căci, într-adevăr, ar fi tare rușinos ca oameni ce se deosebesc prin înțelepciune, curaj sau alte virtuți ale lor să semene cu mulți din aceia pe care i-am văzut eu și care, deși au trecut totdeauna drept oameni mari, au avut o purtare ciudată când li s-a întâmplat să fie dați în judecată, fiind parcă încredințați că ei vor suferi un mare rău dacă vor fi condamnați și că devin nemuritori dacă îi lăsați să trăiască. Mi se pare că astfel de oameni ne cinstesc țara, fiindcă ei pot da străinilor prilej să creadă că printre atenieni, aceia care au mai multe merite și pe care tot poporul îi alege de preferință în cele mai mari slujbe și onoruri, nu se deosebesc într-un nimic de femei. Noi, când vedem că e ceva de capul nostru, nu trebuie să facem asta, atenieni, și chiar când am vrea să ne purtăm astfel, voi n-ar trebui să îngăduiți, ci să declarați că acela care a alergat la astfel de scene tragice pentru a deștepta mila, făcând statul de râs, va fi mai degrabă osândit decât cei care își așteaptă sentința în liniște. Dar chiar fără să mai vorbim de demnitate, atenieni, mi se pare că dreptatea cere ca mântuirea noastră să o datorăm nu rugăciunilor față de judecători, ci străduinței de a ilumina și de a-i convinge, că judecătorul nu stă aici pentru a sacrifica dreptatea pentru dorința de a plăcea, ci pentru ca să o urmeze cu sfințenie. El n-a jurat că o să ierte pe cine îi place, ci că o să judece potrivit legilor. Nu trebuie deci să vă deprindem cu sperjurul și nici voi nu trebuie să vă lăsați a fi deprinși, fiindcă și unii și alții, și voi și noi, ne facem vinovați față de zei. Să nu vă așteptați așadar de la mine, că o să alerg la mijloace pe care nu le socotez nici cinstite, nici drepte, nici pioase, și asta pe joie, tocmai cu prilejul unei învinovățiri de impietate susținute de Melitus în contra mea. E limpede că v-aș învăța să fiți atei, dacă v-aș îndupleca prin rugăciunile mele și dacă v-aș sili să vă călcați jurământul. Astfel, vrând să mă dezvinovățesc, aș dovedi că într-adevăr nu cred în zei, dar departe de mine gândul acesta, atenieni, cred mai mult în zei decât oricare din acuzatorii mei și plin de încredere vă las vouă și zeului de la Delphi grija de a lua în privința mea hotărârea cea mai bună și pentru mine și pentru voi. Notă de subsol. Procedându-se la votare, printre cei 500 sau 501 jurați, zice-se, 281 au votat contra, iar 220 pentru învinovățit. Trebuia să urmeze acum o a doua deliberare, în care să se hotărască natura pedepsei. Mai înainte de aceasta însă, Socrate rostește a doua cuvântare, unde își dă părerea despre rezultatul votului. Deși prevedea condamnarea sa la moarte, cuvântarea aceasta respiră o liniște sufletească dumnezeiască. Socrate. Sentința pe care o dădurăți nu m-a supărat, atenieni, pentru mai multe cuvinte, dar mai cu seamă pentru că și așteptam la ce s-a întâmplat. Ceea ce mă miră însă e numărul voturilor pentru și împotriva mea. Nu mă așteptam să fiu osândit cu o majoritate așa de slabă, căci după cât se pare, ar fi trebuit numai 30 de voturi ca să fiu iertat. Pot dar să mă măgulesc că am scăpat de învinovățirea lui Melitus și nu numai că am scăpat, dar e și clar că dacă Anitus și Licon nu s-ar fi suit la tribună să mă acuze, el ar fi fost osândit să plătească 1000 de drahme, neputând să întrunească a 5-a parte din voturi. Explicație. Așa era legea la Atena, pentru cel care cu ocazia acuzării făcute de el împotriva cuiva nu întrunea un anume număr de voturi. Așadar omul ăsta cere să fiu pedepsit cu moartea. Fie, dar eu, atenieni, la ce pedeapsă să mă osândesc? Trebuie să aleg pedeapsa ce mi se cuvine. Și ce mi se cuvine? Ce pedeapsă sau ce gloabă merit eu pentru că n-am ținut ascunsă învățătura mea, ci nesocotind lucrurile după care alții râvnesc,
bogățiile, grija treburilor casnice, funcțiile militare, succesele de orator și toate celelalte demnități, nefăcând parte din niciuna din conjurațiile sau intrigile așa de dese în senatul nostru, încredințat că sunt un om prea cinstit ca să nu mă pierd, luând această cale. Eu care lăsând la o parte toate lucrurile în care nu vă puteam fi de vreun folos, nici vouă, nici mie, n-am vrut altă îndelenicire decât aceea de a vă face în parte fiecăruia dintre voi ceea ce credeam eu că e cel mai mare bine, îndemnându-l să nu se gândească la ale sale până nu se va fi gândit la sine însuși, ca să ajungă cât mai înțelept și virtuos și să nu se preocupe de interesele trecătoare ale patriei mai înainte de a se fi preocupat de ea însăși și tot așa cu privire la toate celelalte lucruri. Eu care am fost astfel, ce pedeapsă merit? Dacă vreți să fiți drepți, merit o răsplată, și anume o astfel de răsplată care să mă mulțumească și pe mine. Dar ce poate fi mai potrivit pentru un om sărac și în același timp un binefăcător al vostru, care are trebuință de timp liber ca să vă poată da sfaturi folositoare? Nimic nu poate să-i convină mai mult decât să fie hrănit în pritaneu. Și merită o asemenea răsplată mai pe drept decât acela care la Jocurile Olimpice a câștigat premiul alergărilor de cai sau de care cu 2 sau cu 4 cai, fiindcă acela nu vă face fericiți decât în închipuire. Eu vă învăț să fiți într-adevăr. Acela are cu ce să trăiască. Eu n-am nimic. Dacă dar trebuie să spun ceea ce pe bună dreptate merit, ei bine vă spun, să fiu hrănit în pritaneu. Poate când vă vorbesc astfel, atenieni, vă par tot așa desfruntat ca adineauri, când spuneam că urăsc milogeala și lacrimile. Nu, nici de cum, atenieni. Adevăratul meu motiv e că eu am conștiință de a nu fi nedreptățit pe nimeni de bunăvoie, dar nu pot să vă conving de acest lucru, fiindcă stăm de vorbă numai de puțin timp, pe când poate v-ați fi încredințat de spusele mele dacă ați avea, ca alte popoare, o lege care pentru o osândire la moarte să ceară un proces de mai multe zile. În așa de puțin timp nu e ușor să spulberi niște calomnii așa de puternice. Având așadar conștiința că n-am păcătuit niciodată față de nimeni, sunt departe de a vrea să fiu nedrept cu mine, spunând că merit pedeapsă și că mă osândesc singur. De teama cărui lucru aș face-o? De teama de a nu fi supus la pedeapsa pe care o cere Melitus contra mea și despre care, cum v-am spus, nu știu dacă e un bine ori un rău? Sau în locul ei să-mi aleg una despre care știu sigur că e un rău și să mă osândesc eu singur la ea? Să aleg pușcăria? Dar pentru ce să-mi petrec eu viața în închisoare, rob pe viață puterii celor 11? Să vă propun o amendă cu condiția să fac pușcărie până ce voi fi plătit-o? Dar ar însemna să ajung tot acolo, fiindcă n-am cu ce să o plătesc. Să mă osândesc la surghiun? Poate v-ați învoi. Ar trebui însă să fiu tare orbit de dragul vieții, ca să nu-mi pot face următoarea socoteală. Dacă voi, concetățenii mei, nu m-ați putut suferi pentru că felul meu de a mă purta și predicile mele v-au necăjit și v-au întărâtat așa de mult încât acum căutați să scăpați de mine, cum o să mă sufere printre ei niște străini? Peste putință, atenieni. Frumoasă viața ar fi zău pentru mine, așa bătrân cum sunt, să-mi părăsesc țara și să o pornesc din oraș în oraș, trăind ca un surghiunit alungat de pretutindeni. Căci știu că ori și unde mă duce, tinerii o să vie să mă asculte ca și aici. Și de voi căuta să-i îndepărtez, vor căuta atunci ei să mă alunge, înduplecând pe concetățenii mai în vârstă. De nu-i îndepărtez, mă vor alunga din pricina lor părinții și rudele. Mi se va zice poate, dar în surghiun, Socrate, n-ai putea să stai liniștit și să păstrezi tăcerea? Uite ce e mai greu să vă fac pe voi să înțelegeți, anume că asta ar însemna să fiu nesupus zeului. Dacă v-aș spune că din pricina asta nu pot să stau liniștit, voi nu m-ați crede și ați lua-o drept glumă. Și pe altă parte, dacă vă spun că cel mai mare bine al omului e să vorbească cu alții despre virtute și despre alte lucruri despre care m-ați auzit vorbind, cercetându-mă și pe mine și pe alții, căci o viață fără cercetare nu mai e viață, dacă vă spun asta, mă veți crede și mai puțin. Și totuși, așa e adevărul, atenieni, însă nu e ușor să vă fac să credeți. De altfel, eu nu sunt deprins să mă socotez vrednic de vreo pedeapsă. Dacă aș fi bogat, bucuros m-aș osândi la o amendă pe care aș putea o plăti, căci acest lucru n-ar aduce nicio pagubă. Dar nu în împrejurările de față, căci eu n-am nicio avere, afară numai dacă voi nu mă osândiți decât la ceea ce sunt în stare să plătesc, adică aproape la o mină, și prin urmare la suma asta mă condamn. Dar Platon, care-i de față, Criton, Critobul și Apolodor, mă îndeamnă să mă condamn la 30 de mine, de care răspund ei, ei bine, fie amenda de 30 de mine și vă dau chezași pe aceștia, care sunt vrednici de toată încrederea. Judecătorii, după ce se sfătuiesc, îl osândesc la moarte.
Pentru că n-ați avut răbdarea să mai așteptați puțin, o să dați acelora care vor să defăimeze statul nostru prilejul de a spune că ați osândit la moarte pe un om înțelept, pe Socrate învățatul, căci pentru ca să vă ponegrească, mă vor numi învățat, deși nu sunt. Dacă ați mai fi așteptat nu mult timp, dorința voastră s-ar fi împlinit în chip natural. Vedeți cât sunt de bătrân, mă apropii de sfârșitul vieții mele și sunt cu un picior în groapă. Nu o spun asta pentru voi toți, ci numai pentru aceia care m-au condamnat la moarte și tot lor le mai spun un lucru. Vă închipuiți poate că am fost osândit din lipsă de argumente, prin care să vă pot convinge de dreptatea mea, dacă socoteam că trebuie să recurg la orice mijloc pentru a fi achitat. V-ați înșela amarnic. Nu argumentele mi-au lipsit, atenieni, ci nerușinarea și obrăznicia. Pierd procesul, fiindcă n-am vrut să vă spun ceea ce vă place să auziți așa de mult. Pentru că n-am vrut să mă jelesc, să plâng, să mă cobor la josniciile cu care v-au obișnuit alții. Dar nici primejdea în care mă găseam atunci nu mi s-a părut că mă îndreptățește să fac un lucru nevrednic de un om liber și nici acum nu mă căiesc că m-am apărat în chipul acesta. Prefer să mor de 1000 de ori după o astfel de apărare decât să datorez viața unei umilințe ca aceea. Nici înaintea tribunalelor, nici în lupte, nu e îngăduit nici mie, nici altuia să întrebuințeze orice mijloc pentru a scăpa de moarte. Toți știu că ar fi ușor adesea să ne cruțăm viața în război, aruncând armele și cerând îndurare de la cei ce ne urmăresc. Tot așa în orice primejdie găsim nenumărate căi de a înlătura moartea când suntem gata la orice faptă, la orice vorbă. Nu-i greu, atenieni, să te ferești de moarte, e mult mai greu să te ferești de răutate, căci ea umblă mai repede ca moartea. De aceea, bătrân și domol cum sunt, m-am lăsat ajuns de cea mai înceată din amândouă, pe când cea mai sprintenă a ajuns pe acuzatorii mei, ca unii ce sunt mai voinici și mai sprinteni. Eu să sufăr moartea la care m-ați osândit, iar ei nedreptatea și perfidia la care adevărul îi osândește. Eu rămân cu pedeapsa mea și ei cu a lor. De altfel, poate că lucrurile așa trebuiau să se întâmple și, după părerea mea, așa e bine. Iar cât despre viitor, doresc să vă fac o precizare vouă, acelora care m-ați osândit. Sunt tocmai în starea în care oamenii citesc în viitor, în clipa când sunt pe pragul morții. Vă prevestesc vouă, care m-ați osândit să pierd, că o să fiți pedepsiți numai decât după moartea mea, cu o pedeapsă mult mai crudă decât acea la care m-ați condamnat. Ați procedat astfel în credința că o să scăpați de neplăcerea de a da socoteală despre viața voastră. Dar vă spun că o să se întâmple tocmai dimpotrivă. O să se ridice un număr mult mai mare de mustrători, cu atât mai aspri, cu cât sunt mai tineri. Iar voi veți avea supărări și mai mari, căci vă înșelați dacă credeți că omorând pe oameni, o să împiedicați de a vă mustra pentru viața voastră. Chipul acesta de a scăpa de ei nu e nici cinstit, nici eficace. Mijlocul care totdeauna e și mai cinstit și mai ușor e nu de a închide gura celorlalți, ci de a te face tu însuți mai bun. Uită ce aveam să predic osânditorilor mei. Acum îmi iau rămas bun de la ei. Iar cu voi, ale căror voturi m-au găsit nevinovat, mi-ar face plăcere să discut despre întâmplarea asta câtă vreme judecătorii au treabă și nu mă pornesc încă la locul unde trebuie să mor. Până atunci, mai stați. Nimic nu ne împiedică să stăm de vorbă în timpul ce mi se îngăduie. Vreau să vă arăt, ca la niște prieteni, ce înseamnă pentru mine întâmplarea de astăzi. Judecători, căci voi meritați pe drept să fiți numiți astfel, mi s-a întâmplat un lucru minunat. Acea inspirație obișnuită a demonului meu, al cărui glas l-am auzit în răstimpul întregii mele vieți și care niciodată, chiar în cele mai mici întâmplări, nu a încetat de a mă întoarce de la rău, astăzi, când mi s-a întâmplat ceea ce vedeți, ceea ce s-ar putea socoti și de fapt se socotește cel mai mare rău, acest glas dumnezeiesc azi a tăcut. El nu m-a oprit nici azi dimineață când am venit în fața tribunalului, nici când mă pregăteam să vorbesc, nici în timpul cuvântării. Pe când în alte împrejurări, el venea să mă întrerupă chiar în timpul vorbirilor. Azi el nu s-a împotrivit la niciuna din faptele mele sau vorbele mele. Care poate fi pricina? Să vă spun. Pricina, pare-mi se, e că ceea ce mi se întâmplă astăzi e un bine și noi ne înșelăm fără îndoială când credem că moartea e un rău. Am o dovadă foarte puternică. Dacă ceea ce mă pregăteam să fac nu era un bine, ar fi fost peste putință să nu mă înștiințeze semnul meu obișnuit. Să cercetăm și următoarea presupunere, care mă face să cred cu multe mei că moartea e un bine. Ea trebuie să fie una din două. Ori totala nimicire și pierderea conștiinței, ori, cum se spune, doar o schimbare, o trecere a sufletului dintr-un loc într-altul. Dacă moartea e pierderea oricărei simțiri, așa ca un somn fără vise, apoi n-ar fi ea un câștig minunat? Eu socotesc că dacă s-ar apuca cineva să asemene toate celelalte nopți și zile ale lui
cu o noapte petrecută într-un somn netulburat de niciun vis, și l-am rugat, după ce s-ar chipzui bine, să ne spună câte nopți și câte zile mai plăcute și mai fericite ca acea singură noapte a petrecut el în viața lui, cred că nu numai un simplu muritor, dar chiar însuși Marele Rege ar găsi numărul acestor din urmă cu mult mai mic decât al celorlalte. Dacă dar moartea se aseamănă cu o astfel de noapte, afirm că ea este un câștig, căci în felul acesta tot timpul nu ar fi decât o noapte, una și neîntreruptă. Dacă însă moartea este o trecere de pe acest tărâm pe celălalt și dacă ce se spune e adevărat, că acolo o să fie întâlnișul tuturor acelor ce au viețuit, ce bine mai mare ca acesta se poate închipui, judecători? Căci dacă ajungem pe tărâmul celălalt, scăpând de cei ce se zic aici judecători și găsim acolo pe adevărații judecători, acei despre care se spune că împart acolo dreptatea, pe Minos, Radamante, Eac, Triptolem și toți ceilalți semizei care au fost drepți în viața lor, apoi rogu-vă, ar exista vreun bine mai mare ca acesta? Ce n-am da să stăm de vorbă cu Orfeu, Museu, Esiod, Homer? Dacă acest lucru e adevărat, apoi eu aș vrea să mor de 1000 de ori. Ce minunată petrecere de vreme, să mă găsesc acolo cu Palamede, cu Ajax, fiul lui Telamon, și cu toți aceia care din timpurile bătrâne au murit jertfă unei osândiri nedrepte. Ce desfătare să compar pățania mea cu a lor. Și n-ar fi cea mai mică plăcere pentru mine să-mi întrebuințez acolo viața ca și aici, întrebându-i și cercetându-i pe toți, spre a deosebi pe cei ce sunt cu adevărat înțelepți de cei ce sunt numai în închipuire. Ce n-aș da să pot descoase puțin pe cel care conduse o oaste așa de numeroasă împotriva Troiei, sau pe Ulise, pe Sisif și pe atâția alții nenumărați bărbați cu care ar fi o fericire de nespus să trăiești și să stai de vorbă, observându-i. Cel puțin acolo nu ești osândit la moarte pentru acest lucru, căci locuitorii acestui fericit lăcaș, între alte bunuri care ridică starea lor mai presus de-a noastră, au și pe acela că se bucură de o viață fără sfârșit, dacă e adevărat ce se spune. Drept aceea, judecători, fiți plini de nădejde bună față de moarte și nu vă gândiți decât la acest adevăr, că nu este niciun rău pentru omul de treabă, nici în timpul vieții, nici după moarte și că zeii nu-l lasă niciodată în părăsire. Căci ceea ce mi se întâmplă mie acum nu e o urmare a întâmplării. E limpede pentru mine, că ar fi fost mai bine să fi murit înainte. Așa aș fi fost scutit de aceste supărări, de aceea aș fi tăcut azi glasul demonului din mine. N-am nicio ură împotriva apărătorilor mei, nici împotriva osânditorilor, cu toate că gândul lor nu era să-mi facă bine, ci să mă vateme. În această privință aș vrea să mă plâng întrucâtva de ei. Nu le voi face decât o singură rugăciune. Când copiii mei vor fi mari, dacă îi vedeți umblând după altceva decât după virtute, pedepsiți-i necăjindu-i, precum v-am necăjit și eu pe voi, și dacă se cred a fi ceva, fără să fie într-adevăr, precum v-am mustrat eu pe voi, așa să-i mustrați voi pe ei, că nu se îndeletnicesc cu lucrurile cu care se cade și cred a fi ceva când nu sunt nimic. Dacă faceți așa, și eu și copiii mei n-avem decât să ne lăudăm, că ni s-a făcut dreptate de către voi. Dar a sosit vremea să pornim de aici, eu ca să mor și voi ca să trăiți. Care din noi are partea cea mai bună, nu se știe nimeni, afară numai de unul, Dumnezeu.